Conform unei statistici a CDC, între anii 2007 și 2017, incidența noilor cazuri de depresie în rândul tinerilor a crescut cu 52%. Într-o altă statistică se arată că din 2020 până în august 2023, procentul celor afectați de depresie a crescut cu încă 5% în doar 3 ani. Aceste date sunt de-a dreptul alarmante. Salutări din Chicago, sunt Cipri Kaiser și vă urez bun venit la un nou videoclip pe canalul meu, locul în care veți descoperi o mulțime de lucruri care vă pot schimba viața în bine. Vă încurajez să vă abonați pentru a fi la curent cu viitoare postări. Nu uitați să apăsați butonul like și să distribuiți acest video și altor persoane, astfel încât prin aceste informații acest video să ajungă la cât mai multe persoane care ar putea suferi de pe urma depresiei și anxietății. Astăzi sunt într-un alt post cu apă sau post negru, cum îl numesc unii, post care trebuia să fie de 10 zile și s-a transformat în 14 zile până la urmă. Ne-am hotărât 3 persoane să facem simultan acest post și astfel să fim suport mental unii pentru alții și una dintre aceste persoane este chiar soția mea, un adevărat dar, ajutor și suport creat de Dumnezeu pentru mine. A fost un timp minunat, împletit cu rugăciune și mulțumim lui Dumnezeu că ne-a ajutat până azi. Cu toate că de 13 zile nu am mai văzut mâncare, ci doar apă, mintea și energia sunt la parametrii optimi, dar cu frigul stau mult mai rău. Am mâinile și picioarele congelate de frig din ziua a 5-a și am slăbit până acum aproximativ 8 kg. A fost un timp potrivit să menționez despre post, pentru că postul cu apă este extrem de benefic celor care suferă de depresie și anxietate datorită unor imbalanțe chimice din organism. Și prin exemplul meu, poate vă încurajez să încercați nu direct 14 zile, ci să începeți cu o zi, adică 24 de ore o dată pe săptămână. În acest episod voi prezenta metode simple și naturale care pot reduce considerabil depresia. Cu toate acestea, este important să menționez că, în cazul în care cineva suferă de depresie, primul pas ar trebui să fie consultarea unui medic sau a unui consilier profesionist pentru o evaluare corespunzătoare și profesionistă. Dacă ați efectuat deja acest pas și ați primit o evaluare profesională și sunteți eventual sub tratament medical, dar doriți să încercați și remedii alternative naturale, trebuie să vă consultați cu medicul curant și să vă asigurați că suplimentele pe care doriți să le administrați nu interferează cu tratamentul pe care îl urmați. Așadar, să explorăm câteva metode simple care pot fi folosite la reducerea depresiei. În primul rând, alimentația sănătoasă, în special dietele vegetariene diversificate, care includ o multitudine de legume, nuci și fructe, dar acestea ar trebui să aibă un conținut scăzut de zahăr, precum zmeură, căpșuni, caise și alte opțiuni similare, consumate zilnic alături de salate cât mai variate și cât mai colorate. De exemplu, în categoria de cear suedez putem utiliza cear verde, roșu și galben. La fel și la ardei putem folosi variantele verzi, roșii și galbene, iar în cazul verzei putem opta pentru varză roșie, violetă și varză verde. Toate aceste crudități conțin multe minerale, bioflavonoizi, polifenoli și antioxidanți necesari pentru a reda organismului puterea de a se autovindeca. Este important să subliniem necesitatea eliminării din dietă a alimentelor care cauzează inflamații, cum ar fi pâinea, laptele, glutenul și zahărul. Adoptarea unui regim alimentar redus în carbohidrați, adică în zahăr, timp de minim 8 săptămâni, poate avea un impact semnificativ asupra stării de anxietate, depresie și a atacurilor de panică. În această perioadă, aceste schimbări în dietă ar trebui să reducă considerabil simptomele. În al doilea rând, este esențial să menționez importanța exercițiului fizic regulat. Studiile clinice repetate au demonstrat că exercițiul fizic îmbunătățește circulația sanguină și oxigenarea creierului. Prin activitatea sportivă se eliberează endorfine, cannabinoizi endrogeni și alte substanțe chimice naturale în creier, ceea ce poate îmbunătăți starea de spirit. Exercițiul fizic intens reduce nivelul de hormon de stres, cum ar fi cortizolul și adrenalina, care pot agrava simptomele depresiei și în același timp crește nivelul de serotonină și dopamină, 2 neurotransmițători implicați în reglarea stării de spirit, motivație și plăcere. Pe lângă aceste beneficii, sportul îmbunătățește încrederea în sine, autoaprecierea și reziliența, factori importanți pentru sănătatea mentală. Expunerea la soare poate avea beneficii semnificative în reducerea depresiei, deoarece stimulează sinteza vitaminei D, care este esențială pentru sistemul nervos și pentru starea de spirit.
De asemenea, reglează ritmul circadian, influențând starea de somn și veche a organismului. Știm cu toții că perturbarea ritmului circadian poate duce la depresie. În plus, expunerea la soare crește nivelul de melatonină și am discutat acest lucru într-un episod precedent. Aceasta este un hormon relaxant cu proprietăți antioxidante și antiinflamatorii care joacă un rol important în starea mentală. Saunele cu infraroșii pot contribui de asemenea la ameliorarea depresiei. Acestea creează o senzație plăcută de căldură și de confort, ceea ce pentru mulți oameni ajută la reducerea anxietății. Lumina infraroșie stimulează eliberarea de endorfine și alte substanțe chimice naturale în creier, îmbunătățind starea de bine. De asemenea, aceste saune îmbunătățesc circulația și oxigenarea creierului, facilitând procesele de regenerare neuronală, care adesea sunt afectate în cazul depresiei. Sauna infraroșie, precum și cea umedă sau uscată, ajută la eliminarea toxinelor prin transpirație, contribuind la reducerea inflamației sistemice și îmbunătățind funcția imună, factori implicați în patogeneza depresiei. În plus, suplimentele pot juca un rol semnificativ în reducerea depresiei. Acizii grași omega-3, magneziul, zincul, vitaminele din complexul B, precum B3, B5, B6, B12, tiamina, precum și vitaminele A, C și E, sunt utile în acest sens. Inositolul a demonstrat rezultate pozitive în reducerea depresiei. Doza standardizată zilnică este de 1 gram, însă mulți raportează doze între 10 și 15 grame pe zi pentru ameliorarea depresiei. Inositolul se dovedește benefic în cazul atacurilor de panică, a anxietății și depresiei maniacale și, de asemenea, în cazul OCD-ului. L-tiamina este un aminoacid pentru care există numeroase studii și teste medicale disponibile și s-a dovedit a avea efecte antidepresive. L-tiamina poate fi găsită în mod natural în ceaiul verde sau poate fi achiziționată sub formă de supliment. Acidul gamma-aminobutiric, prescurtat GABA, se găsește în alimente fermentate, precum varză murată și de asemenea s-a dovedit a avea efecte benefice la cei care suferă de anxietate și de depresie. L-lisina, luată împreună cu L-arginina, impactează pozitiv nivelul serotoninei și reduce hormonul de stres cortizolul. Să trecem acum la categoria ceaiurilor și a plantelor care ajută la reducerea depresiei și anxietății. Una dintre cele mai populare plante este sunătoarea, pe engleză St. John's wort, denumită științific Hypericum perforatum. Această plantă are numeroase studii medicale legate de efectul antidepresiv și aduce multe alte beneficii sănătății. O altă plantă este Cava cava, o plantă tropicală din familia piperaceilor, denumită științific Piper metisticum. Aceasta oferă efecte relaxante și anxiolitice datorită compușilor numiți cavalactoni care sunt prezenți în rădăcinile sale. Multiple cercetări despre beneficiile acestei plante împotriva anxietății și a depresiei au fost publicate în revistele medicale precum American Family Physician și Nutrition Journal. Alte plante demne de menționat sunt mușețelul, pasiflora, rădăcina de valeriană și șofranul. Există câteva aspecte importante pe care ar trebui să le luăm în considerare pentru a menține un nivel scăzut al anxietății și al depresiei. În primul rând, eliminarea cofeinei și a băuturilor care conțin cofeină, cum ar fi cafeaua și ceaiurile cu conținut puternic de cofeină și băuturile răcoritoare cu cofeină. Cacaoa, ciocolata și zahărul ar trebui eliminate cel puțin pentru 8 săptămâni pentru a evalua rezultatele schimbărilor din dietă. Cacaoa este un stimulant care poate agrava atacurile de panică și care poate cauza palpitații. Trebuie reținut că ciocolata conține cofeină, chiar dacă este mai redusă, dar este prezentă. De asemenea, evitați consumul de băuturi energizante, deoarece acestea, împreună cu cofeina, cresc nivelul de cortizol și adrenalină în corp, accentuând depresia, anxietatea și atacurile de panică. Totodată trebuie evitate activitățile care duc la o secreție ridicată de dopamină, cum ar fi jocurile electronice, videoclipurile violente, știrile negative, filmele de groază sau de suspans, jocurile de noroc și muncile excesive cu termene limită foarte scurte. De asemenea, sporturile extreme precum parașutismul, bungee jumping sau alpinismul, care pot provoca o eliberare masivă de adrenalină și de cortizol, ar trebui evitate.
Cu acestea fiind spuse, dragilor, vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu și să lăsați comentarii sau sugestii pentru viitoare videoclipuri. Vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc multă sănătate. Pe curând!